Salut, sunt Raul și bine v-am găsit la un nou episod de Block Strike. Vreau să joc Survival vs Zombie și sper să dați un like. Dacă nu vă place, dați dislike. Așa, căutăm. Playground. Nu mai e niciunul cu Playground. Băi, frate, e plin tot! Care e naibii mai așa? Uite. E cam gol la asta e. Ați văzut că aproape toate sunt. Ce sunt? Asta se mișcă bine, mă, să asta. Bun. Auto. Nu mă încoar. What the fuck? Schimbare, zombie. La fix am venit ca să fiu om, nu-mi place mai mult. Nu zombie. Dar nu-mi place aici. Nu-i bine nimic. Băi, așteptați-mă, nu închideți. Băi, viața-i naibii să fiți voi. N-am ce să fac. Stăm aici frumos. Băi, dă cu aia. Să schimbat, mă. Storaș și cuțit. M-a văzut. Asta e. Oh, God! Nu! Ieși, du-te, dracu! Ieși, Nikita! Du-te, dracu, că știu eu ce faci tu. Îmi vine cu? Băi, schimb arma! Dai! Dai, nu mă! Nu! Să mă... Să mă omori. Bine, e foarte greu să joci pe om să nu mori, adică... Bă, uite așa, mă. Bă, dă-mă, uite așa, mă. Gata, în spate, uite, voi sunteți proști. Așa, și acum îl omor eu pe ăla. Ce pula, mă? Băi! Ești nebun. What the fuck? Ce glitchuiseră, Minecraft-ul, băi, nebun mai sunt. Ce glitchuiseră, Block Strike. Bun. Cred că știu ce trebuie făcut. Am mai văzut pe negliciul ăsta, da? Nu știu cum naibii se face. Bă, de ce închizi ăla? Bă, ești prost la cap! Am văzut, vino coace, nu fugi! Unde dracu e, bă? Nu știu. S-a dus aici. Gata, l-a mâncat. L-a păpat frumos. Hai. Băgați. Nu închide. Hai. Așa, băieți. Hai. Nu! Nu!
știu ce să pot să fac. Ce fac băiatul? Deci nu dus ca și mie. Uite, ți-l dau pe ăsta, vrei? Uite. Vrei? Dă și mie unul, băiatul, că te tau. Nu vreau să-mi dai, e muist. Ce fac, mă? Bă, ce fac, mă, acolo? Bine, nu mai intrăm aici. Nu, distrus pe aia. Băi, dar ăla cum naibii se glitchuiește acolo? Trebuie să fac eu ceva neapărat. Mergem pe scândură, frumos. Ne glitchuim. Suntem asigurați. Nu poți, frate, acolo să te pui. Oh, God. Mă urmărește un tâmpit. Nu mă urmărește. Lasă să distrugă. Lasă să distrugă, că ea naibii, că eu n-am intrat. Nu, dă-i cam. Hai, distrug. Am intrat. Vai! Să mă cac pe mine, ce m-a speriat! Vai! Ce m-a speriat, putul în gură! Băi, mergi, mă, în pula mea. L-am văzut. Ce părea el? La stai puțin. E unul acolo. Aha. Nu știam eu de ce, credeam că... Nu da, că n-ai să fii tu. Shut the fuck up! Stai, încerc să fac un blitz ceva. Nu vreau nicio reclamă! Stai, mă. Nu știu ce glitch era. Te punea nu știu unde, dacă venea aici, te punea așa. Hai, mă! Și te puneai pe ăsta nu știu unde. Ce fac gel, nu pot să învăț. Aha. Mai multe ori distrug băieții aici. E kill-ul meu. Mamă, ce e aici pe el. A, bă, cum face ăla glitch-ul? Nu pot să-mi dau seama. Nu pot să-mi dau seama bine. Cam asta a fost episodul. Dacă v-a plăcut, dați like. Dacă nu v-a plăcut, dați dislike. Pa, pa! Tot sunt